Absteigen! Hört auf zu essen. Wir gehen beten. Primăvară, tot fetițele de afară dezbrăcate în chelea goală și eu să mă fac un lup, să le urășc, să le sărut. Și asta n-aș mai vrea nimic. Bă, tată, bă! Stai blând, Dumitre. Doamne, stăpânul vieții mele, ăsta-i chiar Costea. Nu te mai mira atât, să nu-ți pocnească luminatul cap. Ce dracu, uite-l și pe Călin! Ăla pe Crăciun! Bă, da, unii sunteți! Ce dracu ai îmbătrânit acum? Lasă că tu ești o frumusețe! Vezi de lemn să nu fie putred. Adu butoiul ăla, că scaunul ăsta nu ține. Care? Cu asta se spânză pe tact. Asta nu e rea, mergi. Dacă binevoie să nu vă ciupească. Seu de oaie era mai bun. Ce ai acolo, vin? Vin. Bă, tu ai suflet bun.
Hai odată. Hei! Auzi, ăsta nu e? Capitanul Andrei. Nu îl credea mort. Tu aici, Vasile? Aici, capitane. Și ca întotdeauna, ca să nu stricăm rânduiala, tu sus, eu jos. Și am să te ridic și mai sus. Tu n-ai să atingi nici măcar un fir de păr din capul meu. De când te caut? De când? Spre ghinionul tău mi-ai găsit, nu? Vezi? Ți-am spus eu. Spune, mai trăiește? Unde e? Nu-ți spun nimic. Dă-i drumul, călău! Dacă mai trăiește, spune-mi și te scapă. Nu spun nimic, mă. Nimic.